5 ani de relație să aflu că umblă cu un zdreanț. Pare rău, iubita mea. Aveai asigurare? Adică? Păi stai să-ți povestesc cum am făcut eu cu al meu când l-am prins cu una. Nu pot să cred. Eram sigură! Iubita, stai că nu e ceea ce pare, nu-i deloc, nu-i ceea ce pare. Dar ce e? Te controla de hemoroizi sau ce făcea? Mă controla de hemoroizi. Nu, dar faza e că am avut un moment de neatenție și nu știu cum și m-am lovit de ea. Spune-mi cum facem. Mergem pe amiabilă? Îmi dai asigurarea? Ce? Păi stai, iubita, adică... Nu știm încă cine-i de vină, poate e culpă comună, poate ești tu o vină că m-ai pus în... Ok. Să nu ne grăbim. Atunci sunăm la organele competente. O să-l sun pe tata. Nu! Faci mai bine. Faci mai bine, nu-l suna pe tata. Dar ex-a fost în Afganistan, nu asta. Faci mai bine. Stați un pic, dar despre ce vorbiți? Ce? Despre RCR! Ce e asta? Răspundere civilă la relație. E asigurarea pe care trebuie să facă orice cuplu. Stai, e obligatorie sau cum? Dacă nu vrei să pățești ca mine, da. Lăsați-mă un pic, vă rog, să fac o poză la daune. Ok, ne vedem mâine. Și vezi că trebuie să pleci cu altul, că să-i daună totală. Acestea sunt imaginile. Deci să înțeleg că domnul a lovit-o pe domnișoara și va cauza daune dumneavoastră. Exact. Am atins-o un pic, adică am... Abia se vede dacă vă uitați acolo, abia se o zgrietură mică. Exact așa e și la mine când mă atinge, abia se vede. Și mai ales abia se simte. Puteți vă rog să desenați cum s-a întâmplat incidentul? Da. Știți, ne trebuie la dosare, obligatoriu. Sigur. Era altă poziție. Da, era poziția sub plapumă, să nu-mi vadă fraiera burta, nu? Dar se înțelegești de aici. Domnul Ionuț, n-am vești prea bune. Poliția dumneavoastră nu acoperă un astfel de incident. Poftiți? Poliția dumneavoastră acoperă doar sărutul cu o femeie. Dumneavoastră pare că ați alunecat un pic mai mult aici. Și cum procedăm? Ce vă putem oferi noi e în felul următor. Poliția noastră acoperă sărutul cu domnișoara în cauză, că bănuiesc înainte de exista și un sărut. Pentru doamna îi vom oferi o vacanță cu Radu Vulcan, ca să treacă mai repede toată situația asta. Și restul daunelor le suportați dumneavoastră. Radu Vulcan? Mhm, e mișto. Ăla e bărbat galant. Păi, și eu ce trebuie să fac? Cum acopăr daunele? Imediat? Relații intime. Trebuie să vizionați 120 de ore de podcast-uri cu Cristian Andrei sau alți psihologi cu tema Îmi asum relația. Așa? Aoleu. Și o să vă mai dau și niște Andreea Bălan, ca să vedeți cât de mult a suferit ea în relații. 5-6 ore în umor. Mam! Săraca Andreea. Mai puneți la Cristian Andreea, vă rog. Și dumneavoastră, pentru perioada cât nu o să aveți un iubit, o să vă dăm un iubit de schimb. Ce? Da, e gravă situație. Cosmin! Cosmin! Vedeți dumneavoastră, situația e destul de gravă și a trebuit să apelăm la cel mai bun prieten al dumneavoastră ca să treacă toată chestia asta mai repede. Mai faceți și noi de hârtii. Aveți casco? Nu. Păcat. Dacă aveați casco, puteam să-i blochez toate conturile de socializare, să nu mai poată agăța pe nimeni. Dar așa n-am ce să fac mai mult. Vă mulțumesc frumos. Mulțumesc frumos. O zi bună. O zi bună. La revedere. La revedere. Băi, da, și așa am făcut. Mamă, ce tare, fată. Mi-am mai revenit puțin. Auzi, dar care Cosmin? E, nu mai contează. E cumva Cosmin al meu? Nu. Că el e cel mai bun prieten al lui Ionuț. Ionuț are o grămadă de alți prieteni Cosmini. Vă rog despre el. Auzi, apropo de Cosmin, nu ți pare că ar trebui să-i scoată alunița aia care vine pe șol? Ți pare cam mare.